noi episoade pe acest canal. După cum puteți vedea, m-a apucat să postez mai des. După ce am fost inactiv când am mers să filmez, acum o să revin să filmez mult mai des. Pentru că vine vacanța de o lună, poate dacă merge, poate chiar să fac live, dacă merge, că sunt de pe iOS. Știți că iOS-ul e limitat din punct de vedere al posibilităților. Adică așa ca performanță e bun, n-am ce zice, dar din punct de vedere al posibilităților libere, a libertății este limitat. Și de asta. Dar nu de asta am făcut acest episod. Am făcut acest episod deoarece știți, eu sunt băiatul ăsta Cristi T21 care a intrat cu Mădălin în meci și m-am jucat cu el, adică acolo am scris acolo pe chat și m-a nimerit. Și am intrat în echipă cu el, cumva a jucat Bounty 1v1 pe o tastatură. Numai că eu am uitat să-i spun că eu nu vreau să mă joc pentru tastatură, pur și simplu vreau să mă joc cu el, pentru că îl urmăresc pe de foarte mult timp, adică vedeți și voi că s-a abonat în 2019, adică poate chiar de mai mult, că mă uitam la el de când avea vreo 5.000 trofei pe Brawl Stars, făcea live-ul cu Clash Royale pe Streamcraft, de mult timp mă uitam la el. Și am uitat să fie specific, eu doar vreau să mă joc cu el, ca să mă joc așa cu el. Pentru că el făcea acolo un concurs la Gaming Marathon pentru o tastatură. Și eu m-am bătut și l-am bătut și da, nu am vrut tastatură, i-am zis că nu am calculator, chiar nu am calculator. Am doar un laptop care oricum e cam slab, dar merge să intru cu el la ore. Și cam atâta. Sincer să fiu, mai bine ar fi fost un mouse decât tastatură. Dar, da. Am vrut să vă specific asta pentru că mi-au zis un prieten că erau niște copilași pe TikTok care ziceau că s-o lăsat Mădălin. Bine, într-adevăr, nu au jucat serios, că doar ați văzut că zic că atunci când s-o băgat tryhard deja mă omorâse. E clar că nu s-o jucat pe bune, dar după zice că nu știu ce, că s-o lăsat, că el a avut noroc, nu știu, nu mă afectează pe mine, că știți și voi că TikTok e cu noi internetul, nu folosesc eu rețele de socializare, nu le mai folosesc, nu are niciun rost, toți proști prin ele, nu le mai folosesc, nu prea mă interesează. Bine, nu sunt genul de persoană care să ignore opiniile altor persoane, dar măcar să vină de la un intelectual. Dacă vine de la un prost, chiar că le ignor. Da? Și da, tastatura aia costa foarte mult, pentru că na, era de la firma din aia, de firmă. Dar numai că cine mi-ar fi cumpărat? I-am zis că e nouă, numai că e de la Mădălin, de pe YouTube. Cine ar fi cumpărat-o? Deci de folosit n-aveam unde să o folosesc. Poate eu dădeam frate, chiar are calculator, dar nu mă gândise pe moment, că dacă mă gândeam, da, ziceam volan. Bine, oricum nu cred că erau de acord părinții mei, pentru că după trebuia să las adresa și din astea. Și da, și cam atât am avut să vă spun. Și da, să vă las meciul în care l-am bătut pe Mădălin. Da, și încă o specificație, nici măcar nu am cont de Instagram, acolo îmi zicea să-i las contul de Instagram, dar nu mai folosesc nicio rețea de socializare, deci oricum n-avea cum să mi-o dea, doar dacă mi-o dădea pe Discord. Nu merge, nu merge. Sau ba da, e ok. Să mă treci jos și să blochez boții. Cu Dynamite. Dyna Jump. Fără gadgeturi. Ok, baftă, bro. Auro, gen grab. Bine că m-ați atenționat, că iară pierdeam din viață. Pierdeam o grămadă de timp, boții. Hai.
Mersi mult, Andrei, pentru 5 ori să citesc pe aceea donația. Oh my god, m-a bătut acolo. Scuze că am lipsit, dar am fost să mănânc. Nici o problemă, bro. Unu. No way! M-a bătut 2-1. Mamă, ești nebun la ca fi antena aici, bradere, că e... ...3-1, bă, băiatule, bă, mai pot eu să mai revin în 30 de secunde? Dau tryhard. Tryhard și am făcut și Dyna Jump-ul. Nu pot să revin, dude! Are 3-2! Nu fugi, bradere. O promovare la clip se poate... Dau tryhard! Egal. Nu! Egal, dude, egal. Bine. E 3-3 scorul, nu? 3-3 a fost scorul. Mamă, la limită, dude. E o lume minunată în care veți găsi numai Shelly. Mersi mult pentru membru, Andrei. Și plin de jucării. Nu, bro, stai așa că mai trebuie încă o dată, bro. E egal, brother, e șansa ta. E șansa ta, frățiorul meu. Băieți. Șansa ta. Trebuie să profiți de ea. GG, bro, 1-0. Să curgă banii, să curgă averea. O să citesc pe aceea donațiile, mersi mult, deci e 1-1, da? Ai, da! Brother, cât e scorul? E 1-1 sau e 2-1? Bă, stai puțin, e 1-1 sau 2-1? 2-1 pentru el? Bă, dar chiar că gen...
a făcut 1-0, după aceea 1-1 noi am sărit pe catapultă și a... Bă, ești nebun, a capa luat tastatura, m-a plecat cu tastatura, ești nebun. Brother, e câștigul tău, brother. E câștigul tău, brother. Ia să vedem la Andrei. Cu ce Ia să vedem. aplicație filmezi liveuri videoclipuri? Mă, ce lag. De SBI 93 Games să facă o promovare. După aceea Andrei Brosa cu 2 euro să curgă banii, să curgă averea. Andrei cum cu ce aplicație faci live-uri și videoclipuri. Bro, ieri server. Salut! Bă, dar n-are cum, brother. Deci dacă nu vrea, n-am ce să zic, eu n-am ce să zic. Și Swag cu 2 euro, salut Swag, te pup, bradere. Mersi mult pentru atii. O promovare la clip, se poate 100 de like-uri, să vedem. Bă, n-am ce să zic, dacă nu vrea, ce pot să fac? Am încercat. Audi A5 Sportback, fii atent, videoclip. Fii atent ce Audi, bă, cât de bine arată. Mamă, bine rău mașina, vă las aici link-ul dacă doriți să-l ajutăm și pe el cu un like și un subscribe. Da, n-am ce să fac, dacă nu vrea n-am ce să fac, chiar n-am ce să fac. Mi-am dorit din tot sufletul să-l ajut. Asta e, nu-i noroc.